ce avansuri Iași avea Ponta de peste 10% după turul 1. Eu nu spun că numai noi am schimbat soarta alegerilor prezidențiale. Dar apelul făcut la băsiști să meargă să voteze a avut o contribuție fundamentală în răsturnarea rezultatului final la prezidențiale. Și, sigur, băsiștii altfel ar fi stat acasă, pentru că nu îl vroiam nici pe plagiatorul Ponta și nici pe premierul de la Grifco. Dar aprecierea mea atunci a fost că poate e mai bine cu premierul de la Grifco decât cu plagiatorul Ponta. Și așa a ieșit Iohannis președinte, și cu contribuția noastră. Și atunci, astăzi, îi chem din nou pe băsiști să vină să voteze Partidul Mișcarea Populară. Mai sunt categorii de electorat. Nu cei care au rămas strict legați de PNL și PSD, ci de cei care i-au votat până acum, ba pe unii, ba pe alții, dar acum nemulțumiți de corupție, de clientela politică, de ce văd de dimineață până seara la televizor, vor să stea acasă. Ei, acest electorat al partidelor tranziției, care vrea să stea acasă, eu îl rog să nu stea. Să vină la vot să voteze Partidul Mișcarea Populară. Pentru că, în mod cert, acest partid va acoperi nemulțumirile lor și după un an, doi, vor spune, da, n-am greșit, asta este clasa politică pe care mi-o doresc. Sunt convins că vor avea satisfacția să găsească în candidații Partidului Democrat acei candidați pe care și-i doresc. Fără să spun că sunt perfecți candidații noștri, pentru că nu poți să faci o asemenea afirmație până când nu-i vezi și la treabă. Dar sunt candidații care dau cel mai mare nivel de posibilă confirmare după ce vor fi aleși. Și în sfârșit mai este o categorie de electori, indiferent cui au aparținut, sunt acei români care mie mi-au dat 2 mandate de parlamentar, 2 mandate de primar general al capitalei și 2 mandate de președinte al României. Au fost foarte mulți. Cei care mi-au dat toate aceste mandate prin vot popular, iar eu îi chem astăzi să nu stea acasă, să vină la vot și să voteze Partidul Mișcarea Populară. De ce cred că ei vor veni? Pentru că sunt convins mulți dintre acești oameni își doresc ca aspirațiile pe care le-au avut atunci când m-au votat să se îndeplinească. Eu am reușit să fac atât cât am putut să fac în cei 10 ani, în condițiile în care doar 3 ani și jumătate am avut un guvern și o majoritate cu care să urmăm un program. În rest, în cei 10 ani, am avut o majoritate teribil de ostilă în Parlament, exact pentru că pierduse controlul pe serviciile secrete, pe justiție, și pe de altă parte am avut guverne ostile. Ori, dacă electoratul care m-a votat cu speranță de 2 ori vrea ca proiectul de țară pe care l-au avut în minte atunci când m-au votat să se îndeplinească, acum trebuie să voteze Partidul Mișcarea Populară, singurul care poate continua acel proiect de modernizare a țării. Aș concluziona din acest punct de vedere spunând, aștept și rog și chem la vot în favoarea PMP-ului băsiștii, cei dezamăgiți de partidele tranziției și cei care m-au votat pentru cele 2 mandate de președinte al României,
pentru ca reforma statului să continue. Dar nu în condiții de tranziție. România nu mai este o țară în tranziție. În momentul de față avem o legislație care a creat toate instituțiile statului democratic. Avem o legislație care corespunde exigențelor Uniunii Europene. Ce nu avem? Nu avem funcționarea corespunzătoare a instituției. Deci partea de tranziție am făcut-o, acum trebuie trecut la ajustarea modului de funcționare.